zona aceasta avea ceva vegetație, dar era mai mult vegetație sălbatică. Cum ați tratat această problemă și cum protejați pe de o parte o parte din vegetație, în special arborii, dar veniți și cu chestii în plus pentru a o transforma într-adevăr într-o zonă verde? Proiectul se numește Via Verde, după cum știți. Este un proiect pe care noi am dorit să-l facem, un proiect european, dar care n-a fost refuzat din diferite motive. Și tocmai pentru a obține cât mai mare punctaj, a trebuit să ne concentrăm mai mult pe spații verzi. Și a rămas în continuare ca și proiect denumirea lui Via Verde. În spatele meu vedeți niște pomi care sunt aici de când există această zonă. Ca să demonstrăm că de fapt noi vrem în realitate să facem cât mai mult spațiu verde, am fost puțin nevoiți să nu renunțăm la cei existenți și mai mult de atât să fim obligați să plantăm chiar și alți pomi, ceea ce vom face. Neputând să accesăm acele fonduri europene, am mers pe fonduri proprii, dar am menținut proiectul, pentru că el în continuare se numește Via Verde, ceea ce înseamnă mult spațiu verde pentru cetățean. Partea din spatele pomilor este o zonă unde ați avut provocări tehnice, ca să spun așa, și asta pentru că în momentul în care a început toată lucrarea, aici discutam de o zonă care avea o diferență de nivel probabil de câțiva metri buni. Nu numai că a fost astupată această diferență de nivel, ba chiar ea va fi folosită pentru viitorul proiect. Aici este zona de intrare, de fapt este confluența între canal Dunăre-Marea Neagră și fluviul Dunărea, cum o numim noi Dunărea Veche. Suntem la kilometru 300, iar aici avem kilometru 64-400 intrare pe canal. Această zonă pe care noastră o vedeți este, de fapt, a fost o zonă inundabilă. Cernavodul de la kilometrul acesta, de fapt, în zona aceea unde vedeți dumneavoastră este dragă, sunt foarte multe mameloane. Este o zonă în care fluviul aduce aluviuni și în acea zonă nivelul apei este mic. Însă, partea navigabilă este pe malul stâng, este zona aceasta. Tot pe partea aceasta, zona este inundabilă la kilometrul 63, unde, practic, în această zonă unde suntem astăzi, când nivelul Dunării era la 600, era zona inundabilă. Motivul pentru care am fost nevoiți să ridicăm nivelul cu încă 6 metri. De ce? Cernavodul este la cota 500, cotă de atenție, 600 este cotă de inundație, dar trebuie să ținem cont că anii anteriori am avut și 720-725 când apa era în oraș. Se vede, după cum vorbiți, că e un proiect de suflet. Când ne vom plimba pe aici cu bicicletele, când vom sta pe o bancă în această zonă, vom, eu știu, savura o limonadă, o bere, ceva pe malul Dunării? Acest proiect era, conform documentelor, pe un an și jumătate ca și execuție. Constructorii însă ne-au promis că îl vor termina mai repede, pentru că și pentru dânsi, din câte am înțeles, este un proiect de suflet, fiind un proiect provocator pentru ei și, din câte am înțeles, la care au experiență mai mult sau mai puțin. Și atunci pentru ei este o provocare și au promis că în iunie, practic, ar trebui să fie gata proiectul. Este un contract, îmi spuneați înainte de interviu, un contract care se va termina anormal pentru România mai repede decât ați promis inițial. Când estimați că vor fi făcute aceste lucrări și în ce stadiu sunteți acum, de altfel? Este un contract care s-a semnat în iunie anul curent. Ordinul de începere a lucrărilor a fost dat de către beneficiar în august. La acest moment ne aflăm la 20-25% din evoluția acesteia, urmând ca până la finalul anului să atingem un nivel de 60-65%. Estimăm că lucrurile se vor finaliza anul viitor, în luna mai-iunie, în funcție, bineînțeles, și de condițiile meteorologice. Este un contract care este dependent de vremea de afară. La acest moment au fost executate, abordate toate categoriile de lucrări, mai puțin partea de, să spunem, lucrări de finisare, partea de plantări, locuri de joacă, dar din punct de vedere constructiv au fost abordate toate categoriile de lucrări pe toate cele trei fronturi de lucru ale prezentului contract. Au fost provocări pe care le-ați întâlnit în executarea acestui contract? Sigur că da, este un contract, este un contract care putem să-l numim atipic, deoarece acesta se găsește într-o
zonă inundabilă, iar stadiul actual, nivelul cotei terenului, astfel cum o vedeți astăzi, a fost îmbunătățită și există așa datorită lucrurilor care s-au făcut de, în primul rând, aducere la un stadiu natural și de umplutură, deci s-au făcut foarte multe umpluturi. Până la ce, eu știu, câți metri v-ați ridicat cu terenul? Păi depinde de zona. Au existat zona unde ne-am ridicat și 5 metri cu umpluturi. A fost cea mai mare provocare a acestui contract. Bineînțeles, datorită faptului că a fost o zonă care oarecum nu a intrat într-un interes public, au existat foarte multe platforme betonate, lucrări care au fost oarecum ascunse față de stadiul inițial al proiectului și unde s-a lucrat mult pentru a le îndepărta și a aduce cu terenul la stadiul actual. Să faceți mea, decât bucata atât, asta? Da. Sunt la 20%. Da. 20-30%. Acum o să merg mult mai repede. Da. Am ieșit din fundație. Am înțeles. Practic acum se poate monta aici, balonul? Aici trebuie... Sau trebuie de jur împrejur turnat? Da. Turnată plaja piscinei după aceea. Am promisiunea că în maxim iunie este terminat. Proiectul era de un an și jumătate. Și uitați cei care se mișcă cu adevărat.